Haide, vine, mă. Păi ce face Alex, bă? Mama! Păi ce face? Mergem să vedem pe mama? Și camionul? Papa! Și pe papa? Oh! Lăpticul? Bă, lăpticul? Ai stricat sticla, așa ai? Ai stricat-o? Ai făcut caca? Ne-ai făcut caca? Nu? Ia să vedem, noi să schimbăm pantalonii? Nu schimbăm pantaloni? Bă, căcăcilă! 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 Du-te, bă, de aici. Mama! Mergem să vedem pe mama? Hai să vedem.